Din nou în direct vedem ce se mai întâmplă și în afara granițelor. Filipina a fost din nou zguduită de un cutremur puternic cu magnitudinea de 7,4. Seismul s-a produs la o adâncime de 58 de kilometri, iar în urma sa sistemul de avertizare pentru tsunami al Statelor Unite a emis o alertă care avertiza populația că ar putea urma valuri periculoase de tsunami. Cu toate acestea, momentan nu se cunosc informații despre posibilele victime. Filipine se află pe cercul de foc al Pacificului, regiune activă seismic, iar acesta este cel de-al doilea cutremur în mai puțin de 2 săptămâni. În urma primului, 74 de persoane și-au pierdut viața sub dărâmături, iar alte 559 au fost grav rănite, în timp ce infrastructura a fost distrusă. Lord, tama na Lord!